Bună seara, doamnelor și domnilor! Pentru că e ora 7 și avem zi de luni, vă invit, eu, Oleg Brega, moderator și membru al Partidului Verde, vă invit la discuții verde în față cu membrii activiști ai Partidului Verde. Azi avem ca oaspeți colegii noștri din filiala de sector 2, pe doamna Lidia Tănase și pe Florin Toader. De asemenea, co-moderator cu mine e veșnic nelipsitul Gabriel Ursescu din Suedia. Mai aveam promisiunea de la niște colegi și din filiala sector 5, unde activez eu, și din filiala sector 6, unde locuiesc eu, dar deocamdată ei fie întârzie, fie le-a apărut ceva neprevăzut, de aceea deocamdată ne vom axa pe situația din sectorul nordic al Bucureștilor, nu? Sau sunteți spre nord-est? Suntem mai spre est, așa. Așa. Și o să vă rog pe ambii să vă prezentați organizația, să vă prezentați activitatea, mai ales că niciunul până acum n-ați participat în emisiunile noastre, spre deosebire de colegii mei din 5 și 6 care au mai fost la Verde în față. Să încep eu. Bună seara! Florin Toader mă numesc, sunt președintele filialei sector 2. Suntem constituiți de anul trecut, avem ceva activitate, avem mulți membri simpatizanți, avem și membri activi. Ce să mai spun, am încercat să facem și câteva acțiuni, am ieșit în stradă să vorbim cu alegătorii, cu populația. Am fost de 8 martie, dar apoi a venit această perioadă și acțiunile noastre au stopat. Dar confirm că împreună am făcut pedalări verzi, câteva, pentru că bicicliștii își permit distanțarea socială necesară, pot face și activități civice, și activități de partid, și relaxare, nu știu cât e relaxare pedalarea prin București, cu traficul infernal și cu poluarea de, nu știu, de vârf, de top, ca să zic așa. Dar încercăm, ne permitem și mă bucur că... Cu puțină atenție distributivă reușim să ne strecurăm și printre mașini. Da, auzeam azi că a fost un accident regretabil la Brașov. Un biciclist cunoscut, celebru, a avut de suferit într-un accident. Dar sperăm să nu se mai întâmple și să facem și Brașovul și București, să-i facem mai primitori cu bicicliștii pentru și noi, cu pietonii, da. Întrebare și pentru doamna Lidia. Pedalați sau doar îi admirați pe cei care se descurcă pe două roți? Sincer, pedalez. N-am mai făcut-o de multă vreme. Mi-aș dori să revin la vechile obiceiuri, însă după o anumită vârstă apare instinctul de conservare. Și evident că nefăcând-o de multă vreme, am ceva rezerve, dar dacă este nevoie, cu siguranță voi reveni în mijlocul vostru, generația tânără, și voi face datoria de pe pedale. Activitatea în organizația sectorului 2 este destul de reprezentativă, pentru că consecvența a fost factorul de cinste la noi în organizație. Avem o echipă strașnică de oameni cu care îți face plăcere să stai de vorbă. Suntem constituiți de prin octombrie anul trecut și săptămână de săptămână ne-am desfășurat activitatea la sediul partidului. Am pus la cale acțiuni. Acest nefericit moment care a venit în calea noastră, evident că ne-am piedicat, mă repet ce spunea colegul președintele, sunt secretarul general, suntem persoane alese, suntem active și pasionale, ne dorim să punem lucrurile pe picioare, iar ceea ce facem noi este din pură pasiune. Nu există niciun fel de interes, doar o schimbare în bine a lucrurilor pe care n-am văzut-o în ultimii mulți ani. Ne dorim ca lucrurile să funcționeze pe făgașul lor normal, iar sectorul 2 să fie unul dintre sectoarele pe care
Și București în general, nu numai sectorul 2, să fie unul dintre sectoarele pe care atunci când treci pe străzile și pe aleile și pe bulevardele acestuia, să întorci capul admirație. Eu așa vedeam Partidul Verde, așa vedeam sectorul, așa vedeam București, așa vedeam țara, așa cum pe dincolo se poate. Eu, domnul Gabriel Ursescu, poate să ne confirme că chiar se poate. Sunt sigură că și la noi s-ar putea, dar acolo sus trebuie să existe cineva competent, capabil și cu bunăvoință și cu foarte multe decizii concrete pe care noi chiar ne dorim să le dezbatem atunci când vor fi finale. Eu înțeleg că suntem și sunteți politicieni și acum e campania electorală și ne permitem să nu fim foarte modești. Totuși vă propun să precizați că sunteți persoane alese doar pentru că v-au ales colegii să-i reprezentați ca secretară, ca președinte Da, de corect. filială și nu neapărat pentru că ați fi deosebiți de alți cetățeni, să zic așa. Eu zic că deosebit suntem, adică lăsând modestia la o parte, adevărul este că aceste alegeri au fost undeva la câteva luni distanță de la Constituire, unde noi ne-am tot expus ideile și unde oarecum am ieșit în față cu o anumită prestanță și nu și notorietate, nu detalia domnului Călinescu, dar oarece notorietate, zic eu. Vă referiți la președintele partidului, Florin Călinescu. Mă refer la președintele partidului. Nu putem egala cu dumnealui, însă notorietatea trebuie luată nu numai în ansamblu, ci și pe bucăți, pentru că, până la urmă, detaliul face întregul. Păi haideți dar să identificăm acum, până îl includem și pe Gabi în discuție cu noi, să identificăm acum problemele sectorului 2, poate și ale capitalei. De exemplu, în calitatea noastră care ne unește, calitatea de pietoni, de cetățeni care ies pe stradă și mai ales pe trotuare, aveți pe unde să mergeți pe trotuarele sectorului 2? Nord-estul capitalei nu sunt toate ocupate de mașini? Sunt din ce în ce mai mici trotuarele. O mare parte s-au transformat în parcări și căi de rulaj pentru mașini. Deci e o epopee să treci pe, să circuli și pe trotuar. Eu lucrez în zona nordică și acolo sunt masați cu, eu știu, mii de oameni, iar căile de acces sunt, să zic așa, la vreun metru. Vă dați seama ce înseamnă la orele de vârf, când oamenii se duc către serviciu, când oamenii se întorc de la serviciu către metrou, să circule toți pe un trotuar de un metru. Sunt zeci de clădiri înalte, mii de oameni de angajați care se deplasează către metrou. Vă Dar nu referiți la există zona locuri. Pipera, unde sunt corporații și Da, corporatiștii? exact, da. Și, doamna Nu Tănase? Eu spun că nu există locuri de parcare. Deci locurile de parcare au fost întotdeauna o problemă în sectorul 2. Eu zic că ar putea exista locuri de parcare dacă, spre exemplu, era una dintre ideile mele pe care am adresat-o și primăriei sectorului 2, pentru că, din nefericire, o muncă ingrată o depun de foarte mulți ani ca președinte al Asociației de Locatari. Și am fost prezentă pe la ședințele Consiliului Primăriei Sectorului 2 și am venit cu ceva idei, cu ceva propunere acolo, deoarece în sectorul 2 au fost prin infrastructură construite anumite artere paralele cu bulevardele mari, artere cu locuri de parcare, care niște, nu știu cum se numesc tehnic, cele care sunt paralele cu bulevardul principal, niște căi de acces spre blocurile aflate în apropiere, locuri de parcare foarte multe, care nu sunt taxate. Eu zic că întotdeauna am zis că orice posesor de auto nu își parchează mașina decât pe domeniul public. Și atunci, noi, cei care avem locuri de parcare, locurile de parcare sunt plătite ca parcare de rezidență, dar cei care parchează pe aceste artere laterale cu locuri de parcare generate
ar trebui taxate undeva la jumătatea, știu eu, locurilor de parcare de rezidență, iar de acolo banii ar putea fi gestionați corespunzător spre generarea unor alte locuri de parcare. La capătul sectorului 2, ieșirea din București, pe lângă Cora Pantelimon, se construiește un terminal cu locuri de parcare, cumva o clădire cu multe etaje, care probabil va avea aceeași soartă ca cel din Străulești, adică investiție mare, taxele mari și evident că este inutil una. Scopul este ca mașinile care intră în București să rămână acolo. Nu există o stație de metrou acolo, nu știu la ce ar ajuta. Da. Exact. Însă am convingerea că va fi aceeași poveste ca și în Străulești, unde s-a mai construit un terminal și probabil că acest terminal va ajunge cumva în paragină, pentru că taxele fiind foarte, parcarea fiind foarte scumpă pe zi, pe oră, nu știu, nimeni nu va prefera să pătrundă în București și să parcheze pe trotuare, pe spații verzi, fără să țină cont de aceste terminale. Asta ar fi una dintre propunerile mele, dacă tot facem terminale, să existe și obligativitatea, adică taxele să fie rezonabile și să existe obligativitatea ca oamenii să nu mai intre în București decât până la mijloacele de transport în comun și atunci și București ar fi mai puțin poluat, mai puțin circulat și mai puține locuri, spații verzi. S-a construit frumos, s-au făcut foarte multe spații verzi, însă s-au urcat cu mașinile peste acestea, printre pomi, pe iarbă, nu se mai respectă absolut nimic. Nu știu dacă avem posibilitatea să reparăm cumva asta, dar acestea sunt lucruri despre care au mai vorbit și alții. Important este să ne axăm pe ce este util, sănătos și realizabil în sectorul nostru. Păi, sănătos ar fi să renunțăm la mașini, nici să nu le aducem în oraș și să mergem pe biciclete. Dar Gabi acuși vine cu alte idei din Suedia. Nu cred că suedezii nu au, ca și românii, măcar câte o mașină la familie. Ei cum găsesc locuri de parcare și în orașe și în sate? În primul rând, salutări tuturor și având în vedere că vorbim despre București, un extra plus pentru toți colegii din București. Având în vedere că vorbim despre două capitale și una este la un alt nivel, de punct de vedere al administrației, al infrastructurii, și aici mă refer la Stockholm, și de București, clar că putem să facem niște comparații. Și vreau să spun că eu am stat în București aproape un an de zile și am mers destul de des într-o anumită perioadă și din cauza aceasta pot să-mi dau cu părerea. Și aici corelez ceea ce vreau să spun cu un articol de astăzi din G4 Media, dacă nu mă înșel, în care multe orașe din vest vor și datorită pandemiei și-au dat seama că trebuie să lucreze la legi, la regulamente, astfel încât să depopuleze de mașini centrele orașelor. Și se întâmplă acest lucru într-un ritm accelerat. Noi vedem în România că este exact invers, adică cât mai multe mașini, cât mai multe noxe, câte mai puține spații verzi și așa mai departe. Eu cred că noi trebuie să fim vizionari și să vedem ceea ce avem nevoie pe viitor. Dar pun asta și pe seama faptului că avem o anumită cultură, să zic așa, și acum, dacă nu avem mașină la scară, este o mare, mare problemă. Eu cred că trebuie cumva să reeducăm concetățenii noștri că a merge cu bicicleta este super ok, este mult mai bine. Și apropo, ați vorbit de parcări. Aceste parcări la margine de oraș, niște parcări mari, supraetajat, unde omul poate să își parcheze mașina și să iei un tramvai sau un troleibuz sau un mijloc de
Transport în comun funcționează foarte, foarte bine aici în Suedia. Deci vă spun sincer, de ce? Fiindcă locuiesc la o suburbie la Stockholmului, la vreo 30 de kilometri de centru. Pot să mă duc și cu mașina să o las acolo, dar prefer de multe ori să merg pe jos 15 minute până la stație și iau de acolo metro, da, cum ar veni metrou de suprafață, să zic așa. Și totul funcționează perfect. Iei carte la tine sau citești ceva pe tabletă sau pe telefon fără nicio problemă. Deci este de multe ori chiar plăcut, bine că și mijloacele de transport sunt curate, lumea este civilizată, nu se strigă, nu se urlă și este o diferență. Eu aș putea să vin cu foarte multe idei bazate pe ceea ce se întâmplă aici în Stockholm și în alte capitale pe care le-am vizitat. Dar cred că viziunea cea mai bună pentru Partidul Verde este să facă nu un plan pe termen scurt, ci un plan pe termen lung. Fiindcă și mai este încă o chestie care cred că o să prindă bine ca și idee, în sensul că mașinile care au Euro 5, Euro 4 nu mai intră în anumite zone din București. Mașinile electrice sunt exceptate de la plata unor parcări în anumite zone. Se utilizează mult și se mărește infrastructura pentru electrificarea benzinăriilor. Deci tot felul de stimulente din acestea care fac ca orașul să fie mai prietenos cu natura. De asemenea, există campanii și o campanie de educație în ceea ce privește transportul în comun, electrificarea, mersul pe jos. Deci aici cred că este cheia. Și da, trebuie construite cât mai multe piste. Aici cred că este cheia. Se pare că... să ascundem, scuze. Se pare că nevoia de piste a apărut mai ales acum în Occident cu ocazia COVID-ului, pentru că pe bicicletă te poți izola, distanța social, pe când în metrou, în tramvai, în troleibuz, nu prea te poți. Și apar multe focare de COVID, anume în transportul public. Dar să revenim la parcări. Știu că chiar în centru, în piața universității, e una subterană. Parcare, da. Nu știu dacă e în sectorul 2. E subterană, e foarte scumpă și nimeni nu o folosește. Tot una parchează toți oriunde, Alandala. Dar apropo de soluțiile veșnice sau de viitor, se gândesc la veșnicie primarii și primăriile din București care instalează niște piloni de, nu știu, de marmură, de granit, de beton, am auzit că și sunt foarte scumpi, dar instalează pe marginea carosabilului, anume ca să protejeze trotuarele, ca să nu urce nesimțiții cu mașinile pe ele. E o soluție bună asta? Ce părere aveți? Ca pieton, eu spun că nu cred că este o soluție bună. În primul rând, te poți împiedica de... Am văzut și când am fost cu bicicleta împreună. Dar cum facem altfel? Să izolăm apele, să despărțim apele carosabil de trotuar, că se bagă și pe pista de bicicletă și pe trotuar se bagă cu mașinile. Da, am văzut, am filmat. Sunt peste tot, nu știu... Dacă am avea o soluție. Nu cred că numai amenzi grase și aplicate prompt ar rezolva problema. Trebuie oamenii și motivați altcumva. Să-i rugăm frumos să facem lecții, educație. Gabi poate vine cu soluții din Suedia. Eu cred că trebuie făcut în fiecare sector un plan, un impact de trafic și văzut care sunt soluțiile cele mai optime. Nu cred că trebuie să facem totul chiar la îndală, în sensul bun, ok, vrem să facem piste de bicicletă sau vrem să mai, eu știu, să modificăm o stradă sau să mai suplimentăm cu linie de tramvai, dar nu poți să le faci lucrurile astea doar așa după faptul că este popular să mai faci. Nu, trebuie un studiu de impact. Trebuie niște, cum să spun eu, făcute niște simulări
niște teste, astfel încât să redăm bucureștenilor un trafic decent, civilizat. Și aici cred că sunt fonduri pentru așa ceva, dacă nu mă înșel, nu sunt expert în fonduri europene și așa mai departe. Cred că Partidul Verde poate să vorbească despre aceste lucruri, să ia exemple bune din alte capitale. Eu vă stau la dispoziție aici cu partea de Stockholm și astfel încât să Bucureștiul să devină un oraș normal. Este clar că nu putem face într-o săptămână, în două luni, poate nici măcar în patru ani, deci într-un mandat, să zic așa, electoral. Dar cu siguranță, dacă se pun bazele în această perioadă, viitorul va suna bine. Dar atenție, trebuie avut o viziune, fiindcă noi nu știm cum va fi traficul peste 10 ani. Poate se va dubla cu mașini. Și din această cauză trebuie cumva o gândire așa în perspectivă. Ce vreau să spun față de alte capitale în București și în sectorul 2, nu știu să existe parcări rezidențiale subterane. Deci totul este la suprafață. Vedem absolut toate mașinile, ne împiedicăm peste tot. Ar trebui, nu știu, să începem măcar un proiect, să facem un, cum îi zice, un pilot pentru o parcare într-o zonă rezidențială, nu știu, în care să fie subterană, iar deasupra să facem o zonă verde, să fie acoperită de o zonă verde. Am văzut că pe afară există, nici nu știi că este de sub parcare. Are o intrare, cobori, nu știu cum e la voi în Suedia, dacă am văzut prin Franța astfel de parcări. Mai este un lucru, vreau să spun că toată Scandinavia, să zic toate țările din Scandinavia, în special Suedia și Norvegia, gândiți-vă că este o țară de piatră, în sensul că dacă sapi la o palmă două, nu găsești decât stâncă. Și suedezii, norvegenii au reușit să facă aceste tuneluri, metrouri și așa mai departe în această stâncă de granit. Gândiți-vă că metroul din Stockholm este pe 7 nivele. Și vorbim despre stâncă în condițiile în care aici vorbim și despre lacuri și mare, fiindcă Stockholm este la o confluență de apă caldă și apă sărată. Și atunci au făcut tot Stockholmul este apă, păduri, stâncă și Stockholmul în sine, orașul care este viu. Este ca și un Schweizer, să zic așa, deci este ceva incredibil. Adică ei fac în stâncă și noi nu putem face parcări subterane și etajate în pământ. Mă înțelegeți? Deci aici este o problemă foarte mare și cred că... Tocmai spuneam și dădeam exemplu parcării subterane din piața universității care stă goală și nimeni nu o folosește pentru că e scumpă și preferă să economisească acei 10 lei. Nu. Și parchează mașina oriunde cu riscul să iau amendă de 200 de lei sau și mai mult. Cum facem să umblăm la mentalitatea oamenilor? Poate nu ziceam în zonele... Poate să-i momim cumva, să-i atragem, să le dăm, să subvenționăm de la stat astfel de parcări sau alea de marginea orașului, ca cei care vin din suburbii să simtă că economisesc când lasă mașina în marginea orașului și nu vin cu ea în centru. Poate face un exemplu pe un sistem de abonament. Fiecare își cumpără locul sau eu știu, un sistem de abonament, dar în cadrul acelor parcări, ca să fie și mai tentant, nu cred că să fie doar parcare, mă înțelegeți? Poate fi o sală de sport, poate fi un centru, eu știu, cultural, poate fi pe parcarea respectivă, pot fi puse niște panouri solare. Deci sunt tot felul de idei cu care putem jongla, dar la noi românii vor să fie cât mai comod posibil, ți-o spune mai drept, dar să nu dea niciun ban. Ei bine, nu se poate. Ori mărești taxele, o idee bună cred că ar fi pe anumite zone, rezidenții, să aibă taxa la mașină ridicată. Dar aici s-a terminat prietenia, mă înțelegeți? Când e vorba de bani.
Dar poate așa, dacă vor gratuități, haideți să le dăm cum face Luxemburgul, capitala stat, cum face Tallinnul, capitala Estoniei, de câțiva ani deja. Tot transportul public subvenționat 100%, adică gratuit, ca să te încurajeze să lași mașina acasă sau la marginea orașului și să călătorești cu transportul public. Poate că ideea asta, încă combinată cu pistă dedicată transportului public, ca să nu stai în trafic și să oftezi, dar oare de ce nu stau în mașina mea, să circule transportul public atât de bine și să fie atât de accesibil ca preț, încât prost să fii să-ți dai seama că tu câștigi dacă lași mașina acasă sau o lași la tine în sat, în suburbie. Aici, Poate exact, îi atragem pe oameni cu idei din astea, cu buzunarul aici, plin. exact, ai zis bine aici, aici în Stockholm, pe acolo unde permite situația, sunt benzi dedicate pentru autobuze și tot ce este transport în comun, inclusiv taximetriști. Și atunci, practic, taximetristul nu mai merge pe banda 2, 3, 4 sau cât este ea. Merge efectiv pe banda unde merg și autobuzele și alte, dau un exemplu, alte mijloace care folosesc comunității. Dar, chiar dacă există tendința aceasta ca unii să încalce și am văzut și eu care au încălcat, dar tot timpul cineva, mai ales la ore de trafic, fiindcă atunci se fac aceste încălcări, vezi imediat că iese o mașină de poliție civilă cu girofarele ascunse și oprește acea persoană. Dar dacă există bandă dedicată, este clar că nu vor mai fi aglomerate celelalte benzi. Și uite așa, cetățeanul merge acolo unde trebuie, frumos disciplinat. Asta este o soluție, da. Semafoarele inteligente iar ar putea ajuta, cred, descongestiona traficul, iar ar favoriza zonele care sunt, sensurile care sunt aglomerate. Mă gândeam în locul acestor panouri solare care sunt făcute la trecere de pietoni și care am auzit că sunt destul de costisitoare, s-ar fi putut face semaforul acela inteligent și traficul ar fi fost mult mai fluid în acea zonă. Ne pasă de trafic pentru că și poluează. Se pare că mașinile sunt unele dintre cele mai Dar importante dacă poluatoare în oraș, în capitală. Dar sunt și alte surse de poluare, de exemplu, praful, de exemplu, arderea de gunoiuri, de deșeuri. Cum stați în sectorul 2 cu colectarea deșeurilor, selectarea lor, eventual reciclarea deșeurilor, și nu cu izolarea solului, a cernozemului, a prafului, a lutului. Cum ziceați mai devreme, șoferii au sunt tendința să zonele urce verzi pe care zona sunt. verde, după aceea glodul sau praful ăla îl duc în oraș și ne Zona mirăm de verde, ce e de fapt, poluat orașul. e generatoare de praf, pentru că iarba a fost cândva, după cum spunea și Lidia, toate zonele sunt călcate de mașini și spațiul verde este nu inexistent. Sunt doar zone generatoare de praf și de noroi care se duce și pe trotuare, luăm pe picioare mai când plouă. Despre reciclare, am auzit că în unele zone s-ar recicla, s-ar colecta selectiv gunoaiele. La noi, în zonă, reciclarea este zero, nu mai există nici acele puncte de reciclare. Eu personal ce strâng le duc în alte sectoare când am un drum la vreun magazin, la vreun supermarket. Sunt containere în sectorul 3, în sectorul 1, în sectorul 2 nu mai există acele containere. Trebuie să schimbăm mentalitatea și în privința asta. Iată, Ionel Batcă, colegul nostru, zice, dacă nu se umblă la mentalitate, putem face și parcări plutitoare, că românul tot Da. fudul rămâne. Cum facem să schimbăm comportamentul românului? Prin exemplu propriu, iată cum face Florin, duce gunoi în alt sector sau separă și încearcă să recicleze, sau prin pedepse, sau prin, nu știu, momeli. Acum aș vrea să-mi spuneți dacă fiecare posesor proprietar auto în Bucureștiul ăsta la 2 milioane de autoturisme, câte locuri de parcare există și unde parchează cei care nu au locuri de parcare.
Bun, eu aș vedea ca fiecare proprietar de auto care nu face dovadă, care are un garaj propriu, să plătească o taxă de parcare, undeva jumătate la cel care are parcare de rezidență, iar banii strânși să servească la aceste parcări despre care vorbeam, supraetajate, care să conțină eventual și o spălătorie, să lași cheia să ți-o găsești spălată, să știu eu, fie foarte la îndemână, pentru că de fapt aici despre ce vorbim? Despre bucureșteni? Nu, despre cei care tranzitează Bucureștiul. Despre Ilfov, Călăraș, Ialomița, Giurgiu, Teleorman, Olt, Gorj, Tolj, care sunt navetiști și care tranzitează Bucureștiul și ei nu au locuri de parcare. Dacă măcar bucureștenii ar plăti locurile de parcare, cele pe care le ocupă, fără să dea un ban. Deci eu plătesc locul de parcare de reședință undeva la 70 de lei sau 80 de lei, nu mai 80 de lei, da. 80 de lei. Ok. 20 de lei obligatoriu alături de impozitul auto, oare ar fi mult? Eu zic că n-ar fi mult și fiecare autoturist, că nu parchează undeva în văzduh, parchează pe domeniul public, cu acei 20 de lei strânși de la fiecare posesor auto care nu face dovada că are un garaj, vor putea fi create alte locuri de parcare. Poate că, nu știu, încercăm să reducem costurile, dar poate că va trebui să le și ridicăm un pic, pentru că nici impozitele pe case nu sunt foarte mari, nici cele pe mașini, iar noi ne parcăm alandala pentru că nu ne pasă. Sunt câte unii care au două, trei mașini. Vorbeam despre acele locuri de parcare care sunt create în scopul de a se parca oricine în fața unui magazin sau pe aleile laterale. Toată lumea parchează, nu sunt marcate, sunt marcate, dar nu sunt luate în evidență de a... Inventariate, da. Da, și sunt, toată lumea parchează și uneori cei care au două, trei mașini le lasă acolo cu săptămânile. Nu mi se pare corect pentru ca unii, eu care am loc de parcare plătit, în fiecare zi când vin la serviciu, să stau o jumătate de oră să-l sun pe ăla care mi-a ocupat locul de parcare și până când el vine de unde Dumnezeului este, că e și o zonă aglomerată. Deci, ori sunt parcări de reședință, ori sunt parcări, știu eu, temporare, ele trebuie să fie oarecum impozitate și trecute automat pe lângă impozitul auto, iar primăria, Consiliul Local, va strânge niște fonduri pe care le va folosi tocmai în scopul generării de noi locuri de parcare. Dar în niciun caz eliminăm spațiile verzi, pentru că Exact. nici acolo. Noi trebuie să mergem după, trebuie, eu așa cred, trebuie să mergem după ideea că poluatorul trebuie să plătească. Și dacă tu, că numai în felul acesta reușim să stimulăm cetățenii să ia transportul în comun sau să fie conștienți că dacă merge cu o mașină care poluează mult sau merge cu mașina în oraș, îi se percepe o taxă. Acest lucru funcționează și aici în Stockholm. Deci nimica până la urmă nu este gratis. Și Gratis, categoric. exact, acea sintagmă că vezi, domne, e gratis totul, nimic. Nu este adevărată. Totul se plătește într-o formă sau alta. Dar dacă ar exista în paralel niște acțiuni de informare, niște campanii video, dacă așa cum își fac unii politicieni în funcție propagandă electorală exact zilele acestea, ar fi niște clipuri educative, cum să parchezi, cum să te informezi și așa mai departe, ce aplicații telefonice să folosești, lucrurile ar merge mult, mult mai bine. De asemenea, o colaborare între mediul de afaceri, care poate și el să ajute sau să aibă concesionat, dau un exemplu, o parte din sector, firme de parcare private. Nu neapărat trebuie să fie
firme de stat sau din bugetul primăriei. Nu, trebuie să intre într-o licitație transparentă, corectă și lucrurile oarecum se rezolvă de la sine. Plus că mai se creează locuri de muncă. Dar lucrurile trebuie să meargă clar în paralel. Și infrastructură, și educație, și partea legislativă. Deci lucrurile sunt foarte, foarte complexe. Și eu cred că verzii din România trebuie să fie foarte curajoși și să creadă în aceste lucruri și să ceară sprijinul celor din străinătate, verzilor din străinătate, inclusiv Comisiei Europene sau Parlamentul European, pe problema asta de trafic, fiindcă din contactul meu cu verzii din celelalte țări, ei ne vor ajuta. Dar nu știu, probabil tot după model occidental, am observat cu ultima vreme și am trecut pe acolo cu Florin la unele pedalări verzi, am văzut că se fac zone pietonale de weekend măcar. S-ar putea să fie un truc Da, dacă ar fi electoral. permanente, ar Dacă ar fi fi. permanente, s-ar circula mai puțin cu Da, mașina pe dacă. acolo, oamenii ar învăța să meargă puțin pe jos, până la magazin, până la cinema sau unde s-a pornit și va vedea că nu mor chiar de la un mers un kilometru, doi, sau chiar 3, 4, 5 pe jos, nu mor de la asta. Deci poate ar trebui să înmulțim zonele astea pietonale și de cartier și în centru, pentru că problema, zice doamna Tănase, că îți ocupă cineva locul de parcare de lângă casă, din zona rezidențială. Dar când te duci la o instituție de stat, când te duci la școală, când te duci în centru, tu trebuie să găsești un loc de parcare. Deci pentru proprietarul de mașină, pentru șofer, locuri de parcare sunt necesare și la pornire, și la destinație, și probabil și la magazin când te oprești, pentru că nu știu de ce anuștri preferă să ducă cu mașina la cumpărături, chiar dacă merg un kilometru sau doi. E de schimbat comportamentul, mentalitatea. Ce vreau să mai spun, să spun, în plimbările noastre cu bicicleta prin zonele acelea, am văzut, chiar era multă lume care le folosea, erau foarte mulți bicicliști, erau foarte mulți copii care se jucau, erau Da, părinți care și-au scos copiii să-i care și-au înghețe a scos copiii, pedala, că da. altfel dacă îi scoți în Da. trafic îi supui unor riscuri prea mari. Și doar în curte se plictisesc copiii, dar așa merg pe stradă, sunt protejați, în capătul străzii stă poliția și e zonă pietonală, măcar de weekend. Ar trebui extinse astfel de zone pietonale, aveți și în sectorul 2, se pare doar. Cele pe care le-am văzut în jurul cu icoanei, parcă era o zonă aici mai spre capăt, nu sunt, nu am văzut zone. În schimb, mai spre capăt ar fi foarte multe spații, Da. terenuri virane unde se poate planta pădure, spații verzi, dar nu se face nimic. Și am văzut și în sectorul 6 și în sectorul 5, pun pariu că sunt și la dumneavoastră, până la centură, sunt o grămadă de spații care ar putea fi înverzite și întreținute, dar acum sunt zone de depozitare a deșeurilor. Nu știu cât costă gunoiul, evacuarea gunoiului, dar oamenii preferă să ducă acolo încălțăminte, îmbrăcăminte, deșeuri de șantier, orice duc în marginea orașului și aruncă și transformă periferia, o transformă într-o sursă de poluare și miros vine urât de acolo și infecții vine urât de acolo și praf o grămadă. Haideți că avem un extra invitat aici. Pe scurt, ați atins un subiect la care oarecum mă pricep. De ce? Fiindcă și aici lansez și o invitație colegilor care sunt interesați de acest aspect. Eu lucrez pe parte de logistică la un depozit și este la o firmă de reciclare. Este o firmă, una dintre cele mai mari firme și ei au ultima tehnologie în Scandinavia, tot felul de mașinării, tot felul de sisteme și așa mai departe. Și lansez o invitație să văd în ce măsură pot să fac roșii de niște filme demonstrative, astfel încât să le prezint colegilor, nu numai din București, ci din toată țara. Și totodată fac un apel și la colegii din diaspora, din celelalte țări, să vină și ei cu niște exemple din Franța, din Italia, dau un exemplu, fiindcă
În Italia se știe că sunt străzile înguste, acolo se schimbă treaba, sunt alte mașinării, poate mai mici. De asemenea, sunt mașini de, dau un exemplu, de colectare a gunoiului care merg pe electric. Numai, deci, la acel nivel s-a ajuns. Deci, este mult, mult de lucru și toată această schimbare îi vine cu, nu numai că vom avea un mediu mai curat, dar vom crea foarte multe locuri de muncă. Și la un oraș ca și București, practic, șomajul va scădea câteva procente doar introducând aceste tehnologii cât mai verzi posibile. Eu zic că aici meritul ar putea fi și în mod special al consiliilor locale. Că până la urmă despre asta ar trebui să vorbim. Care este contribuția consiliilor locale în aceste aspecte? Vorbim de spații verzi, vorbim de curățenie, vorbim de poluare, vorbim de locurile de parcare. Care este rolul primăriei? De ce nu consiliile locale? Eu, în calitate de președinte de asociație de proprietari, am avut pretenția și am făcut, mă repet, niște demersuri ca la fiecare ședință de consiliu, în condițiile în care se pun în discuție probleme ale cetățenilor sectorului 2, să fim și noi invitați președinți. Noi știm când mașini abandonate sunt parcate pe domeniul public. Noi știm când gunoiul se deversează în spațiu verde, am un loc de parcare de jur împrejurul blocului, unde doar 30% dintre locurile de parcare sunt ale cetățenilor blocului nostru și restul sunt din blocurile învecinate. Deversează gunoi în spațiu verde. De asemenea, vorbeam despre mașini abandonate. Vorbesc despre gunoi menajer lăsat neridicat integral, iar selecția se face doar în incinta blocului și cei de la Supercom vin și ridică sticlele și toate celelalte și le pun la oaltă. Deci, nu știu dacă lucrurile astea se cunosc la nivel de Consiliu Local și de aceea legătura între consiliile locale și asociațiile de proprietari ar trebui să fie una strânsă pentru a afla toate inconvenientele din sector și pentru a lua măsuri ca atare. În același context, pentru că ziceți că sunteți administratoare de bloc, Președinte. președinte de asociație, am observat o altă sursă de poluare foarte importantă, șantierele. Observ că în zona asta se anvelopează, se termoizolează anumite blocuri, muncitorii lucrează pe schelă neacoperită, cu plasticul acela expandat pe care îl taie și care se duce în bătaia vântului. Dacă e mai mărișor, rămân bucățele pe jos. Dacă se face praf, rămâne în aer și intră în plămânii noștri și ne otrăvește sau cade, se oprește pe sol și după aceea, la prima ocazie. În spațiu verde. La noi s-a distrus spațiu verde după învelopare. Deci de jur împrejur s-a distrus efectiv. Gard, absolut tot s-a distrus după această învelopare. Și știu că standardele prevăd că astfel de șantiere trebuie să fie izolate și astfel de deșeuri să nu ajungă nici în spații verzi, nici pe sol, nici în aer. Dar de ce nu intervine, nu știu, poate administrația fiecărui bloc, președinții, membrii asociațiilor de locatari, să sesizeze inspecția ecologică sau cum se numește el, garda de mediu, De mediu, da. primăriile, poliția, cineva să intervină și să impună respectarea normelor de exploatare. Sunt Da. necesare învelopările, nu? Pentru că facem economie de energie și asta e tot un obiectiv, un interes verde, dar nu cu așa preț, că aduc și lucrează tot felul de vietnamezi, de străini și probabil și exploatează cu încălcarea normelor legale despre muncă, condițiile de muncă, dar iată că încalcă și regulile ecologice. Ar trebui să luăm atitudine să nu îi lăsăm, pentru că ne vizează pe noi, pentru că ajungem plămânii noștri.
Exact. Zici bine, apropo de cine vine să lucreze, foarte bine că vine să lucreze, dar vreau să spun o chestie. Românii, în general, trebuie să ne facem autocritică și așteaptă ca altcineva să rezolve problema. Și trebuie să ieșim din această paradigmă și să luăm taurul de corne și atunci când vedem o chestie de genul ăsta, dau un exemplu, un muncitor de, indiferent unde o fi, că poate din Giurgiu, din celălalt sector sau din Botoșani, dau un exemplu, și-a găsit loc de muncă în București, de nu știe anumite reguli, din diferite motive, ba șeful nu i-a spus, ba nu are un instructaj și așa mai departe. Stă în puterea fiecărui cetățean, nu trebuie să fie neapărat autoritate ca să vii să faci, că poate autoritatea e la 5 km, verifică o chestie și nu poate să facă, nu știe acolo. Stă în puterea fiecărui cetățean să sesizeze Semnale. o regulă. Dar cetățeanul de multe ori, din indolență, din faptul că nu există o campanie de informare în care să știe, domnule, pui mâna pe acest telefon verde, dau un exemplu și spui, doamnă dragă, este o problemă în construcții, și explici acolo și operatorul de acolo te trimite la instituția respectivă. Cred că un asemenea telefon ar fi foarte, foarte util și ar accelera partea asta de instituții ca să-și facă treaba. Fiindcă sunt situații abominabile în care situații grave unde fiecare cetățean poate să sesizeze, dar cetățeanul trece pe lângă. Ba mai mult, și filmează în loc să sune o anumită autoritate. Eu cred că și aici trebuie să lucrăm. Vina trebuie să fie împărțită oarecum și între cetățeanul care trece și nu sesizează, cât și între autorități. Și o discuție între cetățeni, autorități și alți oameni interesați, firme, dau un exemplu, politicieni, apropo că suntem Partidul Verde, eu cred că e cea mai bună soluție. Dezbateri publice, chiar online, apropo că trebuie să digitalizăm tot, dar cu regularitate ar rezolva multe, multe probleme. Și cred că cheia stă aici, în demararea unor dialoguri sincere, dar atenție, anunțate din timp, fiindcă multe autorități acum nu sunt interesate nici să facă dezbateri publice online, sau dacă le fac, fac de pe o zi pe alta și interesul nu are cum să fie unul ridicat. Trebuie să faci pe baza unei scheme și cred că este foarte bine ca Partidul Verde din orice zonă să se înscrie pe această listă la orice primărie din țară, ca să participe la fiecare dezbatere publică. N-am înțeles. Da, mulțumim, Gabi, am notat ideea ta, chiar este. Atitudinea civică există. Nu este foarte bine reglementată. Am constatat cu stupoare că s-au toaletat copacii. Ce a însemnat toaletare? Retezare pur și simplu. Am luat atitudine, am vorbit cu reprezentantul care îi supraveghea. Ori nu sunt documentați, ori nu sunt specialiști, ori nu știu ce au de făcut, dar dispozițiile sunt undeva de sus. Sunt copaci care asigurau spațiu verde împrejurul blocului și care, prin toaletare, au înțeles să taie până când rămâne doar tulpina, pe considerentul că anul viitor vor da lăstare noi și vor asigura verdele. Ori Aici mai este a fost un scandal, cred că acum 2-3 ani de zile, inclusiv în București, cu acele toaletări groaznice. Și a fost și mutilări chiar. mutilări Modulare. în Iași, a fost aceeași problemă. Și eu vă spun cum funcționează aici în Suedia. Efectiv, nu poți să tai chiar orice, oricând. Și atunci există firme specializate sau un specialist în cadrul primăriei, un arborist care are pregătirea și specialitatea necesară astfel încât să spună, da, domnule, acesta îl tăiem din anumite considerente. Ba, riscă să fie următoarea victimă la următoarea
furtună și cade pe mașini sau așa mai departe, sau acel copac este mâncat de carii, sau se construiește o nouă linie de electrică, etc., etc. Dar trebuie ca aceste persoane care execută această lucrare să aibă și pregătirea necesară. Sau un îndrumător din partea celor care îi angajează să facă chestia asta. Un șef sau de echipă deranjează mașina parcată de dedesubt și atunci să suie posesorul de auto pe mașină și taie crengile. Da. Mai este o chestie, eu încerc să vin cu exemple bune în ceea ce privește câteva aspecte care mă interesează și pe mine. Și știu că aceste toaletări sau anumite lucrări, indiferent că vorbim de canalizare, de tăierea unor pomi, toaletare, se făceau astfel încât cetățeanul să fie informat cu câteva zile înainte sau în anumite cazuri cu câteva luni înainte, astfel încât în perioada respectivă omul să nu-și parcheze mașina acolo. Mă înțelegeți? Deci comunicare, informare, feedback, cred că astea sunt... Astea sunt cele mai importante. Exact. Și cred că eu știu că verzii sunt cei mai apropiați de societatea civilă și chiar dacă nu-i place cuiva acest lucru, trebuie comunicat cu asociațiile de locatari, cu cei de pe stradă, cu cei interesați. Și lucrurile se vor rezolva dacă există dialogul necesar, așa că curaj. Da, sunt curios dacă v-ați adresat de-a lungul activității autorităților locale și dacă au reacționat la problemele semnalate, pentru că eu, iată, am scris în repetate rânduri la mai multe primării și n-am avut nicio reacție. Dumneavoastră, dacă ajungeți în consiliu sau poate chiar primari, cum veți interacționa cu publicul care vine cu idei, sugestii, probleme? Tocmai asta spuneam. Ideea mea este că această colaborare este absolut necesară pentru obținerea unor rezultate eficiente. Eu aș desemna o persoană, care un director de departament, care să reprezinte, care să facă parte din cadrul primăriei și să fie reprezentantul delegat în a merge pe teren și a discuta cu asociațiile de proprietate despre problemele care există acolo. Fiecare problemă trebuie discutată apoi în consiliu și luate măsurile în consecință. Ideea este că e foarte important pentru că de acolo, din birourile primăriei, chiar nu se știe ce se întâmplă în sectorul 2. Am constatat că există mașini de dezăpezit pentru iarnă, dar care nu trec pe toate aleile. Am constatat că vin să toaleteze și toaletează pe bănuți la cererea locatarilor, a copacilor care deranjează. Am constatat că taie copaci care n-ar trebui tăiați și care au fost plantați de locatari, pentru că mi-aduc aminte cu niște ani în urmă, ADP-ul avea responsabilitatea să asigure gardul viu, spațiul verde, iarba, florile. Acum le cumpărăm noi, le punem și ne trezim toaletate de niște nepricepuți în felul în care ei doresc, după bunul plac, fără cunoștințe minimale, să secționeze, să-i taie, să-i mutileze. Deci eu asta văd în primul rând din punct de vedere al funcționării eficientă a lucrurilor, este o colaborare permanentă între primării și asociațiile de proprietari sau acolo unde sunt case, unde sunt vile, evident că se poate, știu eu, și acolo păstra o legătură strictă, pentru că am văzut, din fericire, am constatat că situația este generală în sectorul 2. L-aveam prieten de Facebook pe domnul primar cu niște ani în urmă și am citit acolo nemulțumirile multor locatari din sectorul 2 și de acolo știu că
Nu se ține cont de absolut nicio sesizare. Am făcut nenumărate sesizări cu privire la mașini abandonate, cu privire la ridicarea gunoiului, cu privire la spațiile verzi, la ATP, care este o instituție subordonată primăriei, fără niciun rezultat. Mai avem puțin timp până se încheie emisiunea noastră, vorbim de aproape o oră și nu cred că ar fi bine să obosim nici noi, nici publicul. Avem înainte o vară toridă și o campanie electorală, cel puțin, dacă nu vor fi chiar două. Vreau să vă provoc să vă exprimați despre o situație de igienă elementară. Aud din mai multe sectoare că foarte lungi perioade se oprește apa caldă pe timp de pandemie și pe timp de vară, de caniculă. Aveți așa problemă în sectorul 2? Ce credeți că se poate de făcut în așa situație? Unde, cum protestăm, cum rezolvăm? Că se pare că e o problemă cronică, sistemică. Din ce am auzit în zona Tei, frecvent se întâmplă ca apa caldă și în perioada de rece și căldura chiar a fost oprită. Știu că sunt probleme mari la Radet. Știu, spunea într-o ședință Lidia, dacă poate să ne spună și acum despre, da, despre ce știe despre această situație, de această problemă. Da, eu am făcut sesizări repetate și în această direcție, pentru că apa caldă este de fapt apă rece și plătită ca apă caldă. Curios este că nu este oprită, dar ea, uneori ai senzația că s-ar putea să vină apă caldă și stai undeva în 10 minute așteptând ca ea să se încălzească, dar vine în continuare rece. Am făcut sesizări. Radetul este o instituție în faliment. Termoenergetica este cea care a preluat. Chiar am vorbit cu cineva de la Termoenergetica, personal la telefon, și mi s-a spus așa că tocmai din cauza faptului că în București există foarte multe cartiere rezidențiale care și foarte mulți locatari de blocuri de condominii care au renunțat la Radet și au pus centralele proprii, furnizarea agentului termic de către Radet a devenit nerentabilă. Adică o comparație plastică este ca și cum ai căra o roabă de pământ cu o basculantă. Deci, fiind nerentabilă, probabil că nerentabilă din punct de vedere al faptului că numărul de consumatori s-a micșorat. Da, atunci ăsta este unul din motive, iar celălalt motiv este faptul că de 40 de ani conductele de transport agent termic sunt deteriorate și că sunt, nu știu, foarte mult de 900 de kilometri în București și că ele trebuie înlocuite și chestia asta se face parțial și de aceea apa caldă este oprită temporar pe alocuri unde se mai locuiește câte o bucată de conductă. Deci, când se strică, nu... De Radetul, nu avem ce să căutăm la ei, sunt în faliment, nu au autoritate. Nu avem de ce, că mi-aduc aminte că a fost o propunere să pichetăm undeva pe la ei. Este termoenergetica, este în subordinea primăriei capitalei, poate doar acolo să avem niște răspunsuri în condițiile în care primarul poate să ne ofere lămuriri cu privire la această lipsă de apă. Am avut astă iarnă lipsă de căldură, de sărbători, cu săptămânile, fără consultam site-ul Radet și nu era nicio lămurire că ar fi vreo avarie, scria funcționare sub parametri, ceea ce nu știu ce înseamnă, pentru că eu, din fericire, stau la parter, dar mă gândesc cei care stau la etaj, câte picături de apă primesc dacă la mine nu ajunge deloc. Deci Radetul nu este o soluție, primăria capitalei, termoenergetica, acolo trebuie să facă demersuri și eventual lămuriri. Poate Partidul Verde, în condițiile în care avem reprezentanții la Consiliu, atunci vor reglementa și această chestiune care, după cum v-am spus și mă repet, este o instituție nerentabilă.
Da, eu vreau să zic, să punctez câteva aspecte. Mie mi-a plăcut mult ideea colegului Vlad Soare cu acea idee de metropolă verde și el a vorbit de niște cifre în sensul în care dacă se debirocratizează multe aspecte legate de primăriile de sector, practic se urmărește desființarea primărilor de sector și astfel economisindu-se mulți bani, eu cred că trebuie să găsim și căi de a simplifica cât mai mult administrația publică, anumite regii, etc., etc., dar în același timp să și economisim bani, dar să facem posibil astfel încât să dăm locuri de muncă la schimbarea canalizării, la schimbarea liniilor electrice. Deci este de muncă în București pentru 20-30 de ani, numai să poți. Aici am terminat cu treaba asta, fiindcă suntem pe final. Vreau să vă spun colegilor din București că eu am aveți în custodie la sediul partidului un pavilion de la mine. Doar trebuie să-l cereți și să faceți activități cu ele. Eu îmi doresc ca colegii din București să fie din ce în ce mai entuziaști, să iasă mult pe teren, să fie vizibil, să fie cu zâmbetul pe buze și să vorbească Vorbească cu cu... cetățenii. Exact. Și mai este o chestie, ceea ce îmi doresc eu ca în mod săptămânal să existe câte un feedback, în mod regulat să aveți colaborări comune cu colegii din sectoare și de ce nu chiar și cu cei din Ilfov, poate măcar o dată pe lună, dar muncă de teren, fiindcă oricum vine campania electorală. În mod natural trebuie să-și pățară în stradă. Dar eu îmi doresc ca Partidul Verde și colegii și din București și din țară să iasă în mod regulat, să fie vizibil și să fie văzuți comunicând cu cetățenii, nu neapărat într-un an electoral sau înaintea unor referendumuri, dau un exemplu. Nu. Eu îmi doresc ca colegii verzi din toată țara să fie prezenți Permanență cum. permanent, da. Mulțumesc pentru participare și pentru idei. La final o să Și citesc și noi îi niște. mulțumim lui Gabi pentru că ne-a spus din experiența lui și îl așteptăm și de acum încolo alături de noi pentru noi idei și să putem să facem o confruntare, să devalideze eventual ideile noastre dacă se regăsesc cumva în la el. Da, Eu categoric. aș spera ca ideile lui să se regăsească la noi. Păi, asta am zis, le luăm, dar să le adaptăm și apoi să îi le spunem să vedem dacă sunt aplicabile. Sunt aplicabile, doar voință trebuie, ceva organizare, da, ceva voluntariat, dar eu sunt convins că lucrurile sunt pe drumul cel bun, dar acum avem. Părerea mea, exprim părerea personală, sunt câteva lucruri care verzii trebuie să le facă. Prea puțină lume cunoaște că verzii există ca și partid politic, nu știe lumea, nu știe cum arată logo, nu știe cine este președintele de partid, dar ei nu știu nici în țară, dar nici în străinătate. Și în momentul în care spui, domnule, uite, domnul Florin Călinescu este președintele de partid, lumea deja începe să se insemineze. Așa că muncă de teren, fraților și surorilor. Așa este. Colegul nostru Ionel Bâtcă, cel care spunea mai devreme că trebuie umblat la mentalitate, că altfel nu schimbăm nimic, adaugă, media trebuie să facă asta. Pe lângă media, adaug eu, rețelele sociale, noi, fiecare cetățean, trebuie să intervenim prin exemplu propriu, poate prin importarea de idei de la alții ca să nu inventăm bicicleta și să încercăm să schimbăm mentalitatea concetățenilor noștri, pentru că altfel, dacă nu o să schimbăm, o să avem aceeași soartă, nu? Corina Costea ne urmărește și zice, aștept să treceți la fapte. Oricum, mentalitatea și educația românilor se vor schimba în timp,
Eu m-am convins, toți românii vor o schimbare, dar niciunul nu face nimic. Un popor dezordonat. Deja povestește că în fiecare țară civilizată, când se dă autorizație pentru un bloc, întâi se verifică dacă are parcare subterană, în contextul discuției noastre din prima jumătate a emisiunii. Deci e necesar... Perseverență și curaj. Exact. Și trebuie să ne implicăm, să cerem respectarea drepturilor noastre și ale celor din jur, pentru că altfel politicienii, demnitarii, autoritățile fac cum le este mai ușor. Când cetățenii o să-și cunoască drepturile și o să ceară respectarea lor, s-ar putea să se schimbe lucrurile de la sine. Mulțumesc foarte mult, doamnă Lidia Tănase, domnul Florin Toader și Gabriel Ursescu pentru participare. Sunt Oleg Gheorghe și vă dau întâlnire în seriile următoare, luni, miercuri și vineri seara de la ora 19. Așteptăm invitații, mulțumim! Mulțumim, Oleg! Mulțumim, domnul Gabi!